afară, că ei sunt acum acolo afară. Salutare dragilor, eu sunt Andrei SCD și astăzi este prima mea zi de vlog. Astăzi vreau să încep cu o farsă unui bun prieten. Deocamdată sunt în mașină, mă duc să o spăl interior-exterior, că e foarte jegoasă. Și așa, ca de încurajare, vă rog să-mi dați un like, un subscribe și cât mai multe share-uri să vadă și prietenii voștri. Și am revenit de la spălătorie, e mașina impecabilă acum. O să merg să mă întâlnesc cu un alt bun prieten pe nume Andrei, care o să mă ajute la farsa prietenului nostru, Ciprian. O să mergem la magazin să cumpărăm hârtie igienică, bandă de hârtie avem, 10 minute o să mă duc să-l iau. Mergem la cumpărături. Dacă ne dă voie să filmăm înăuntru, vom filma și înăuntru în magazin, vedem ce iese. Am ajuns la Andrei, l-am luat aici, dar nu vrea să intre în cameră. E cam rușinos. Mergem acum la cumpărături să cumpărăm ce avem de luat și direcția spre Ciprian. Ne vedem mai târziu. Bă, ce înseamnă treaba asta? Ce mă, anins mă cumva? Anis! Mă, că ai ieșit mișto, nu? N-am un prieten bun, nu? Face mișto, mă. Și crede mișto drumul cum arată. Mamă, că arată bine. E cu franjuri, cu de-alea. Vine coboară omul ăsta și îmi zice că bă, de ce mi-i faci la mașină, bă? Zic, cum adică? Nu știu ce spun pe mașină. Zic, nu, ce ai? Bă, nu glumesc, du-te afară, că ei sunt acum acolo afară. Da. Ce da? să mai zic? Bro, eu iar acasă. Am venit cu baxul de hârtie. Hai să stai mie cu baxul de hârtie. Mie îmi dai baxul de hârtie. Ia boxul de hârtie. Ia-l cu bunii. Hai să te-am filmat. Ai plecat cu hârtie igienică. E de asta care se ia ușor, am ales special. Da, e special. Uite, e cu model. Nu. Hai bă, să ajutăm acum. Ce? Să ajutăm acum. Să-l ajutăm? Bine, bro. Trebuie să pun și eu ăsta jos, să-l pun. Să-l ajutăm acum să curețe mașina. Uite săracul ce face. Mă așteptam că vine cu sape, cu gazmale, cu șepraie, să dea după noi. Dar n-a venit. Dar n-a venit. E om bun, om bun. Și că era zăpadă.
Băi, știi când trecea lumea pe aici, Ciprian să uita, toată lumea trecea și făcea poză. Inițial am vrut să punem foi de A4, știi? Tocmai ce am venit de la asta. Trebuia aseară să facem. De-aia eu tot băteam apropo. Dacă ești pe undeva, stai acasă, nu stai acasă. Da, seara venise niște prieteni iubiste pe la noi. Era bine să spun aseară, dar aseară Andrei a zis că el doarme, care treabă, că... Față de hârtie. Păi, problema să face totul, da? Eu sper că nu te-ai spărat. Și cam asta a fost, dragii mei. Sper că v-a plăcut și vă mulțumesc că a stat și ați urmărit până la final. După ce când am luat și hârtia igienică, dacă mai luat și bătaie, ăla era atacâmul complet. Lăsați în comentarii ce farse vreți să mai fac, ce idei nebune aveți și nu uitați să vă abonați la canalul meu, să dați like la acest videoclip dacă v-a plăcut. Dați-mi follow pe Facebook și pe Instagram, o să las link-ul mai jos în descriere. Și dați cât mai multe share la acest videoclip să vadă și prietenii voștri. Vă pup și nu uitați să aprindeți clopoțelul. Bye bye!